Salutare toată lumea și mi-am găsit la un prim episod de 1 vs 1 pe Cove. L-am alături de mine pe... cum te cheamă, mă? Pe Cristi din Banat. Care stă și el în Craiova. Îți dau challenge. Challenge. Hai că m-a băgat. Dar de ce ai numele cu roșu scris? Păi da, de ce? Suntem în echipe. Cu o viață mai puțin. Nu sunt foarte bun la PvP, dar mă stăruiesc. Fucking shit. Dar nu știu cum dracu mă bați. Că îți dădui săgeți de până muri. Îți dau flawless-ul, nebunaticule. Oh, GG! GG is. Bă, ce dracu? Te las arzi. Fucking hell. Gata. În modul la parcur până. Bă, frate, frumos 1v1. Nu sunt eu cel mai bun care pune FNS-ul, adică să-l pune sub picioare și n-ai cum să nu mai ieși din el, știi? Adică mi-am luat și bani pe Spain. Da. Cristi din Banat. Dar eram sigur că găsesc și eu pe unul care e din Craiova. Da, am skin-ul lui Dariel Red. Ce vă interesează? Just cred că în setup? Nu mi-a venit. Nu mi-a venit altul. Dar o să-mi schimb numele în Just Serious Setup. Hai că-ți dau o challenge. Canalul meu de YouTube. Disconnect spam. Ce spam în pula mea? Vrei canalul meu de YouTube? Am 6 abonați. Vă mulțumesc pentru că v-ați abonat la mine. Chiar apreciez. Și... păi eu până acum cred că făceam până acum cred că vreo 30. Cam aveam 29 pe vechiul canal. Fac strafe-uri din arpăză și strafe-uri făceam. Pe ce arenă? Pe ce arenă? Gata, iar killing the queen. Da, m-a băgat. Nu te văd. Ce dracu!
cez! Mamă, cez! Fuck that! Cu minus, cu 0, cu 0 șans. Am pus FNS! O băga mea și pe... Dacă am lag. Da. Păi cam atât a fost cu acest... cu... Mai facem o rundă? Care? Of? Care e aia? Arena of God. Ah. Of Gods. Cam... Contul 2, vedere, nu? Nu mă bagă, frate, lol. Și am dat pe autojoin. M-a băgat. Dar nu știu cu cine m-a băgat. A, Cristianită, bă. Am intrat în ecranul. Băgane așa, am intrat în ecranul principal. Câte vieți îți luai? Cu rodul pe 3, cum i-o veni? Păi, let's do it! Nu, cam atât a fost cu acest episod, pentru că s-a cam distrus tot. Noi ne revedem data viitoare. Bye, bye. Cum ne va...